Cutadem Bebe prezintă povești românești pentru schimbatul scutecului. Neghiniță era frumos ca o piatră scumpă și era mic cât o neghină și avea niște ochișori ca două scântei albastre și niște mâini și piciorușe ca niște firișoare de paianjen. Ce bucurie pe uncheașul meu, zise bătrâna când o afla că are și el un copil. De seară o să se îmbete de bucurie. Ba e vorbă, răspunse neghiniță, eu vreau să văd pe tata acuș-acușic. Și bătrâna, când auzi cuvântul tată, se bucură de bucuria moșului și îi zise: aria moșului este cât vezi cu ochiul de departe, pusă pe un deal mare și întins. Unde-i vedea 6 cai murgi treierând grâu, acolo să te oprești, că dai peste uncheașul babei. Iată plec! Cum îi deschise ușa, neghiniță se aruncă cu mâinile întinse și cu piciorușele deschise într-o undă de adiere și se făcu nevăzut, ca un strop de lumină. Neghiniță, nu uita de Cutadem Bebe, este de ajutor tăticilor în noua lor misiune.